ziua și bine v-am găsit la un nou episod. Eu mă numesc Robert Angel, îl am aici pe prietenul meu. El este un youtuber Illuminati MLG, așa se numește. Ba, nu mi-am schimbat canalul, taci din gură. Da, el știe, însă eu colaborez cu el, suntem prieteni foarte buni, așa dacă să revenim la oile noastre, e vorba aia. Deci astăzi vreau să vă arăt un episod din Subway Surf și și la mine la școală se joacă acest joc în pauze și colegii mei și eu facem un scor mare. Suntem buni, nu suntem... adică suntem buni, ne pricepem, nu... Oh, hai că sunt în pericol. Vreau ca să-mi postez, însă nu sunt acasă la mine și nu pot. Vreau să-mi postez un videoclip cum mă joc pe Xbox. Vreau să-mi postez cum mă joc FIFA 17. V-am mai postat eu pe YouTube cum mă joc FIFA Mobile și am câștigat. Da, ne-am chinuit cu Celta Vigo. Da, asta e. Nu contează, am câștigat. Tu stai să vorbești ce ai făcut videoclipul anterior, mă, dar deștept. Taci, mă. Așa, deci... și eu și prietenul... Eu joc Top Titans, cel mai tare joc din lume, vă zic eu. Hai, mă, taci din gură. Așa. Și mie și prietenul meu suntem înnebuniți după telefoane. Da, e practic... bine, atunci eu, dacă tu nu vrei să faci parte din realitatea... Deci, practic, dacă nu ar fi aceste telefoane, noi nu am putea trăi. Eu depind de viața personală a lui, nu știu ce face și nici nu e treaba mea dacă nu poate trăi fără telefoane. Eu pot să trăiesc, nene. Eu nu pot pentru că nu am jocuri sau... Na. Am eu predicțiile mele și metode. Banana. Foarte bun. Oh, no. Ce noroc cu ghetele. Am mai prins eu de astea care mi s-au dat jos ghetele și... Mi s-au dat jos, bă, dar știi și tu să te... Mi s-au dat jos, mă, ce vrei? Uite că aș pierdut din cauza ta. Îmi pare rău că... Ce mă bucă? Am pierdut. Iată, am făcut un nou record. 10.020 este scorul meu de record. Bine, mi-am luat telefon nou de Crăciun. Tocmai acum mi-am făcut canalul de YouTube, de fapt, acum recent. Pentru că eu... Astăzi! Taci, mă, din gură, ce tot zice. Astăzi! Taci, mă. Astăzi, nene! Așa, deci dacă v-am refăcut cu altă chestie... Ăsta, stați, că nici nu mai știu ce vorbesc din cauza lui ăsta. Așa, deci mie îmi place foarte mult să mă joc Subway Surf. Din cauza lui am pierdut, ca să știți, nu e vina mea. Bucurie în pălărie! Bucurie în pălărie, să vezi ce bucurie în pălărie îți dau eu când te fac să pierzi la Clash Royale sau la ce te mai joci tu acolo, Minecraft. Așa, el se joacă foarte mult Clash Royale, a și postat niște... Am postat pe canalul fix. Da, a postat pe Canalul vechi, să se audă, pe canalul lui vechi niște, dar am văzut niște videoclipuri ciudate, bă, și dar să știi că eu ți-am văzut niște videoclipuri ciudate. Păi te-am văzut când tu îi zici cuiva, nu știu cine, taci, că filmezi și era întuneric. Radia aia, păi vezi că tu nici n-ai realizat că te-ai pus canalul pe YouTube. Na. Haide să mai încercăm o dată. Să pierzi! Hai că tura asta nu mai pierd. Dacă pierd recent, asta a avut dreptate, că știi și pariul, ce mai? Haideți că mai încercăm o dată, că mai avem timp. Așa. Haideți că asta este ultima. Vă recomand cel mai tare joc din lume, Top Titans 2, nu Top Titans 1, e o prostie. Da, el se joacă, eu nu mă joc, eu mă joc jocurile mele, el se joacă. Dar eu am încredere și eu m-am jucat o vreme Clash Royale, cât am fost la munte cu el. După mi-am luat telefon nou și nu mai prea sunt preocupat, nici nu mai am salvările, na. Asta e, nici mi-am făcut... Da, mă, dacă mi-am făcut cont nou de Google, ce știi tu.
Da, Și eu nu mi-am făcut. oh! Măcar este 2262 scorul, da. Cam atâta. Dar îmi pare rău pentru că toată situația asta este pusă într-un control aiurea din cauza prietenului meu, domnule Illuminati MLG, așa. Deci, ți-am zis să nu mai îmi zici așa. gata, mă. Deci, vă mai așteptăm cu alt video, eu vă mai aștept cu alt video și cam atât pentru astăzi, la revedere. L-am atât pe boss! S-a auzit în video.